Bună ziua, prieteni! Astăzi, 12 noiembrie, vom citi acatistul Sfântului Martir Atanasie Todoran. Luptător pentru credință și neam biruitor al potrivnicilor lui Hristos și apărător neînfricat al ortodoxiei, ai odrăzlit în țara Năsăudului, primind cu bărbăție moarte de martir. Pentru aceasta, nimicind amăgirile asupritorilor, ai câștigat cununa cea neveștejită a Sfințeniei. Fericite, Atanasie, roagă-L pe Hristos Dumnezeu să miluiască și să mântuiască sufletele noastre. Pe iubitorul de nevoințe, pe mărturisitorul Ortodoxiei, pe Sfântul Atanasie, bărbatul prea înțelept și împlinitor bunelor rânduiele ale Bisericii lui Hristos, să-l cinstim și să-l lăudăm după cuvință că, vrednic fiind de mărirea lui Dumnezeu prin moartea sa pe roată, i-a biruit pe prigonitori. Pentru aceasta, într-un glas cu bucurie să-i cântăm: Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe! Din tinerețe ai fost mărturisitor al dreptei credințe și statornic luptător împotriva nedreptăților săvârșite neamului tău. Te-ai ridicat cu bărbăție să aperi drepturile fraților tăi ortodoxi din Ardeal, biruind prin moartea ta martirică toate uneltirile viclene ale asupritorilor. Pentru aceasta, minunându-ne de virtuțile tale, te cinstim și îți cântăm: Bucură-te, podoaba cea prea frumoasă a mucenicilor! Bucură-te, râvnitorule, de cele cerești! Bucură-te, luptătorule pentru dreptate și apărător al ortodoxiei! Bucură-te, păstrător al rânduielilor strămoșești! Bucură-te, ancoră tare pentru cei prigoniți pentru dreptate! Bucură-te, lumină a mărturisitorilor lui Hristos! Bucură-te că, urmând în suferință Mântuitorului Hristos, moartea nu te-a înfricoșat. Bucură-te că faptele tale le-ai săvârșit cu puterea Duhului Sfânt. Bucură-te că, asemenea lui David, prin tăria credinței ai biruit. Bucură-te, fiu al țării Năsăudului și ostaș neînfricat al bisericii. Bucură-te, purtătorul suferințelor neamului tău. Bucură-te că, biruind împărăția vremelnică, ai câștigat împărăția lui Hristos. Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe. Precum oarecând Moise, ridicând șarpele în pustie, a arătat jertfa Mântuitorului înălțat pe cruce, și tu ai fost înălțat pe roată de prigonitorii tăi, făcându-te următor Domnului. Și, pentru cei de odinioară se vindecau de mușcăturile cele înveninate, privind șarpele înălțat pe lemn, așa și tu, Sfinte, celor ce te prigoneau, le-ai preschimbat gândurile și le-ai întărit credința, cântând lui Dumnezeu, Aleluia! Pildă de statornicie în credința ortodoxă te-ai arătat celor din Salva, căci, aprinsă fiind inima ta de harul Sfântului Duh, ai cântat laude lui Hristos, cel ce te-a întărit, să înfrunți cu tărie uneltirile celor ce voiau să te depărteze de la credința strămoșească a neamului românesc. Pentru aceasta, lăudându-te neîncetat fericite, îți cântăm: Bucură-te, luptător pentru drepturile creștinilor înaintea împăraților! Bucură-te, statornic apărător al credinței neamului tău! Bucură-te, împlinitorul celor dorite de poporul român! Bucură-te că prin ostenelile tale comor în cerul ți-ai agonisit! Bucură-te, cel ce n-ai suferit batjocorirea credinței strămoșești! Bucură-te că pe cei împreună cu tine pătimitorii ai îmbărbătat să jerfească pentru Hristos! Bucură-te că te-ai făcut pildă de apărător al credinței celor din Maramureș și Moldova.
Bucură-te, mărturisitor al ortodoxiei și apărător al legilor strămoșești! Bucură-te, nădejdea celor prigoniți și asupriți pe nedrept în această lume! Bucură-te, bătrân înțelept, care te-ai jertfit pentru Hristos! Bucură-te, cel ocrotit în suferință de Maica Domnului! Bucură-te, cel cinstit după cuviință de fii neamului tău! Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe! Râvna mucenicilor, dobândind de flavia creștinilor dremăritor, purtând în suflet și smerenia călugărilor înțelepți, întărindu-te, Sfinte mucenice Atanasie, ostașul lui Hristos, ai biruit neputințele firește ale trupului și ai răbdat pentru Hristos moarte martirică. Drept aceea, mulțumind lui Dumnezeu pentru darurile pe care le-ai primit, cu bucurie i-ai cântat, Aleluia! Cuvântul Evangheliei lui Hristos împlinind, credința cea dreaptă păzind, până la bătrânețile tale, ai purtat cu bărbăție crucea lui Hristos fericite, Atanasie, țara Năsăudului și toate părțile românești, laudă vrednicia ta, pentru că te-ai făcut slujitor al bisericii strămoșești și apărător al neamului cel obidit din Ardeal în vremuri de prigoană. Pentru aceasta îți cântăm, bucură-te, bătrân înțelept, plin de puterea lui Hristos, bucură-te bucuria drept credincioșilor care se jertfesc pentru credință și neam, bucură-te că sfinții arhangheli Mihail și Gavril ți-au fost ajutători, bucură-te purtătorul suferințelor celor din Ardeal, bucură-te cel împreună cu Sofronie de la Cioara, lauda năsăudenilor, bucură-te rod duhovnicesc și sămânță binecuvântată sădită în ținutul Bichigiului. Bucură-te împlinitorul tradițiilor ortodoxe, bucură-te cel ce ai schimbat o sânda nedreaptă în adevăr sfânt, bucură-te om plăcut lui Dumnezeu și semenilor, bucură-te rob credincios al Domnului și slujitor al tainelor cerești. Bucură-te, mărturisitor plin de râvnă și evlavie pentru biserica lui Hristos. Bucură-te, stejar puternic crescut în pământul străbun al Bichigiului. Bucură-te, sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe. Duhul Sfânt te-a întărit în zilele bătrâneții tale și te-a făcut casnic și vas ales al Mântuitorului Hristos, cel care, după moartea cea mucenicească, te-a încununat în împărăția sa pe tine, cel însetat după dreptate și apărător al casei Domnului, care cânți împreună cu îngerii, Aleluia! Mânat de râvnă pentru biserica cea drept măritoare, te-a asemănat apostolilor și martirilor celor de demult fericite, Atanasie, căci nici povara bătrâneților, nici neputințele trupești nu te-a oprit să mărturisești cu îndrăzneală înaintea dregătorilor acestei lumi, apărând legea străbună a neamului tău. Pentru aceasta, cu smerenie ți-aducem acest prinos de recunoștință, zicând, bucură-te cel ce ai înfruntat pe asupritorii neamului tău, bucură-te apărător al credinței și chip al blândeților, bucură-te ancora tare și nemișcată a credinței drept măritoare, bucură-te podoaba bărbaților celor jertfelnici pentru adevăr, bucură-te cel ce nu ai socotit povara bătrâneților pentru a-L mărturisi pe Hristos. Bucură-te că toată viața ți-ai petrecut-o în sfințenie, fiind călăuzit de Duhul Sfânt. Bucură-te cel plin de lumină și de dragoste dumnezeiască. Bucură-te luceafăr al ortodoxiei răsărit în vremea prigonitorilor.
Bucură-te împreună vorbitorule, cu sfinții neamului tău. Bucură-te, apărătorul ortodoxiei și ocrotitorul ținutului transilvan. Bucură-te, trâmbița dezrobirii și a libertății. Bucură-te că statornicia ta scară către cer s-a arătat. Bucură-te, sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe. Asemenea cerbului care caută să se adape din izvoarele cele limpezi ale munților, așa și sufletul tău dorea să se adape din izvoarele cele nesecate ale harului care se revarsă din biserica dremăritoare a lui Hristos. Pentru aceea, toată viața ta ai sorbit din apa vieții și ai întărit pe confrații tăi de un neam și de o credință să rămână lângă izvoarele ortodoxiei și să-i cânte lui Dumnezeu, aleluia! Întărit pe piatra cea tare a dreptei credințe și întrarmându-te cu puterea Duhului Sfânt, te-ai încredințat rugăciunilor și milostivirilor Maicii lui Dumnezeu, care te-a ajutat să înfrunți încercările trupești și sufletești ale lumii acesteia, întărind pe semenii tăi. Pentru aceasta te lăudăm, zicând, bucură-te că sufletul ți-a fost plin de puterea Sfintei Treimi. Bucură-te, minte limpede și cuget iluminat de harul Sfântului Duh. Bucură-te, ochi lăuntric văzător al tainelor lui Dumnezeu. Bucură-te, fiu al Bichigiului și neînfricat luptător pentru dreptate și adevăr. Bucură-te, floare aleasă crescută în ținutul năsăudului. Bucură-te, luminător al poporului drept credincios din Ardeal. Bucură-te, judecător nemitarnic pentru cei nevoiași și asupriți. Bucură-te că roata suferinței ți s-a făcut scară către cer. Bucură-te, rază de lumină a plaiurilor bistrițene. Bucură-te, moștănase Todoran, neînfricatul ardelean. Bucură-te, vultur al credinței ce străjuiești în Carpați. Bucură-te, mărturisitor statornic care ai spus, în pământ de mor băga, nu mă las de legea mea. Bucură-te, sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe. Cine mă va despărți de dragostea lui Hristos? Glăsuia oarecând apostolul neamurilor, acest îndemn, plin de nădejde, te-a întărit și pe tine. Atanasie, atunci când ai fost adus înaintea judecății și ai fost osândit la moarte, puterea lui Hristos te-a întărit când roata pe care ai fost ținută a început să zdrobească trupul ofilit de ani și de bătăi. Dar pentru că sufletul ți-a rămas veghetor, ai cântat lui Dumnezeu, aleluia! Ca un părinte prea înțelept, ai ascultat nevoințele poporului și la ceas de cumpănă te-ai făcut sfetnic și conducător al lui, necunoscând ce înseamnă frică. Precum voievozii din vechime, ți-ai tras peste trup cămașa morții și a învierii. De frica ta și a poporului răsculat, trimiși împărătesei s-au stins precum ceara de la fața focului. Minunându-ne de faptele tale cele cu adevărat dumnezeiești și de cuvintele tale pline de îmbărbătare, îți aducem această cântare. Bucură-te, ostaș al ortodoxiei, plin de credință dreaptă și statornică. Bucură-te că sângele tău s-a făcut izvor de sfințenie și tămăduire credincioșilor. Bucură-te, sabie, care tai nedreptățile omenești. Bucură-te, cinstitor în duh și adevăr al preasfintei Treimi. Bucură-te, fântână a darurilor din care beau cei însetați de dreptate. Bucură-te, cel ce prin rănile tale ai tămăduit rănile neamului tău. Bucură-te, zestrea cea bogată a tuturor credincioșilor. Bucură-te, cel ce ți-ai ales ca împărat pe Domnul Hristos.
bucură-te, stea luminoasă, răsărită în vremea prigonitorilor. Bucură-te, cel ce prin nevoință ai dobândit împărăția lui Dumnezeu. Bucură-te, cel ce porți suferințele și prigonirile celor asupriți. Bucură-te că te-ai mutat din moarte la viață. Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe. Sfinte martire Atanasie, cel ce locuiești în ceruri și împreună cu sfinții te veselești și te rogi lui Dumnezeu ca să dea pace lumii și binecuvântare în biserica dremăritoare, unde se laudă treimea cea de o ființă și nedespărțită, cântându-i aleluia. Lumina credincioșilor din Năsăud te-au făcut, iar credința ta a îndreptat rătăcirile cele pierzătoare, fericite Atanasie, și te-a arătat purtător de grijă pentru sufletele celor ce doresc să vină la cunoștința adevărului și la mântuire. Dumnezeu ți-a dat putere să scoți din deznădejde viața lor și să le arăți lumina pe care întunericul nu a cuprins-o. Pentru aceasta toți cei credincioși te lăudăm și îți cântăm. Bucură-te, liman al durerilor și balsam tămăduitor al sufletelor! Bucură-te, temelia curajului și armă care biruie nedreptatea! Bucură-te, cel ce eliberezi pe cei ferecați în lanțurile asupritorilor! Bucură-te că ai dat răspuns bun la judecata cea dreaptă a lui Dumnezeu! Bucură-te, făclia prinsă pururea în biserica dremăritoare! Bucură-te că prin tine am învățat taina sfințeniei. Bucură-te că nevoindu-te pentru biserică și neam, Maica Domnului meu te-a ocrotit. Bucură-te că ne ajuți să ieșim din adâncurile cele întunecate ale păcatelor grele. Bucură-te, nădejde puternică la ceasul sfârșitului nostru. Bucură-te, ocrotitorul bătrânilor celor neputincioși. Bucură-te că luând crucea pe umere ai urmat lui Hristos. Bucură-te, potir în care s-a turnat apa vieții. Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe. Credința cea dreaptă păzind, îndelung răbdând, calea ostenerilor săvârșind, încărcat de ani și de virtuți, când bunul Dumnezeu a voit, ai fost chemat de Părintele Ceresc, fericite Atanasie, prin moarte martirică, de la cele vremelnice la cele nepieritoare, primind cununa neveștejită a măririi și așezat fiind în ceata mucenicilor, unde cânți neîncetat Dumnezeului în treime lăudat, aleluia! Dumnezeu te-a chemat la cele cerești, trecând prin suferință și moarte martirică, Sfinte Atanasie, când ai împlinit vârsta patriarhilor biblici. Drept aceea, în ceruri Hristos te-a îmbrăcat cu veșmântul tinereții veșnice și te-a așezat în ceata mărturisitorilor dreptei credințe. Amintindu-ne de viața ta curată și plăcută lui Dumnezeu, te lăudăm zicând: bucură-te, văpaia prinsă de lumina lui Hristos! Bucură-te, stea cerească, ce strălucește în împărăție cerească! Bucură-te, trandafir înflorit în lumina necreată! Bucură-te, sfeșnic sacru așezat în sfânta sfintelor din ceruri! Bucură-te, podoabă sfântă care împodobești raiul! Bucură-te, lauda bichigiului și bucuria ținutului transilvan! Bucură-te, dulceață sfântă, care încălzești inimile credincioșilor! Bucură-te, mir și tămâie al bisericii ortodoxe străbune! Bucură-te, trup de slavă inundat de Duhul Sfânt! Bucură-te, icoana celor care au pătimit pentru dreptate! Bucură-te, cel ce lauzi pe Făcătorul împreună cu sfinții români! Bucură-te că pomenirea ta va fi din neam în neam!
Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărător al dreptei credințe. De sus din cer, sfințenia ta ocrotitoare, Sfinte Atanasie, se revarsă ca acoperământ sfânt peste poporul tău mult încercat și prin rugăciunile tale către Dumnezeu revergi peste el bunătățile Tatălui, ale Fiului și ale Sfântului Duh, încredințându-L vieții celei nepieritoare. Neîncetat îi mulțumești lui Dumnezeu pentru binefacerile care sunt asupra noastră și îl rogi ca pe cel ce este bun, blând și milostiv să ne dea iertare de păcate, cântându-i Aleluia. Mărcăritar de mult preț al pământului Transilvan te-ai arătat, Sfinte mucenice Atanasie, ostașul lui Hristos, căci după ce ai fost desprins de roata suferințelor pe care te-ai săvârșit, trupul tău, îngropat în pământul strămoșesc, sămânță dătătoare de rod duhovnicesc s-a arătat urmașilor tăi, iar sângele tău a făcut să rodească nădejdea și demnitatea noastră a celor ce cântăm după cuvință pomenirea ta zicând: Bucură-te, lumină din lumina lui Hristos, care cuprinde întreg ținutul Transilvan. Bucură-te, călăuzitorul tinereților și podoaba bătrâneților. Bucură-te, apărătorul ortodoxilor și risipitorul necunoștinței. Bucură-te, povățuitorul copiilor și ajutătorul orfanilor. Bucură-te, pildă de statornicie și iscusit lucrător al virtuților. Bucură-te, cel ce a întregit ceata martirilor ardeleni. Bucură-te, sprijin și miluitor al celor prigoniți pentru dreptate. Bucură-te că prin tine odrăslește sămânța prea curată a ortodoxiei. Bucură-te că te numeri printre sfinții mărturisitori ai adevărului. Bucură-te că pe jertfa ta s-au ridicat mănăstiri la Salva, Parva, Bichigiu și Cormaia. Bucură-te, povățuitorul tinerilor căsătoriți. Bucură-te, izvor de nădejde, în suferințe din care se adapă bunii credincioși. Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărător al dreptei credințe. Ca unui mire îmbrăcat în haină luminată și intrat în cămara lui Hristos, să-i cântăm ucenicului Atanasie, ca acesta, ca un bun ostaș al lui Hristos pe pământ, a biruit uneltirile lui Veliar, iar în ceruri vede pururea fața cea prea luminată a stăpânului său, căruia îi cântă neîncetat Aleluia. Pavăză ești credinței și biserice ortodoxe, Sfinte Atanasie, cel ce te-ai ridicat împotriva nelegiuirilor și cu viața ta ai apărat turma lui Hristos și încredințându-te lui Dumnezeu ți-a arătat dragostea neîmpuținată pentru rânduierile lui cele creștinești. Pentru aceasta, cu mărire cinstindu-te, îți cântăm. Bucură-te, piatră duhovnicească, așezată în biserica drept măritoare. Bucură-te, roba lui Hristos și prieten al îngerilor. Bucură-te, cel ce te odihnești în cămările cerești. Bucură-te, jertfă bineplăcută lui Dumnezeu. Bucură-te, cel ce a prins candela dreptății pentru neamul românesc. Bucură-te, zid și scăparea celor abătuți de valurile necazurilor. Bucură-te, izbăvirea credincioșilor ortodoxi. Bucură-te, taină negrăită prin care moartea se preschimbă în înviere. Bucură-te, apărătorul oropsiților și păzitorul tuturor celor osândiți. Bucură-te, solia păcii și a bucuriilor duhovnicești.
Bucură-te, purtătorul rugăciunilor noastre la Hristos! Bucură-te, sămânță bună aruncată în pământul românesc! Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărător al dreptei credințe! Cât de mari și minunate sunt îndurările tale, Doamne, că răbdarea ta copleșește noianul păcatelor noastre! Prea milostive, Mântuitorule, dăruiește pace, liniște și împăcare bisericilor tale și auzi plânsul și vezi lacrimile noastre, miluindu-ne pe noi pentru rugăciunile Sfântului Martir Atanasie, dăruiește-ne nouă și fraților noștri binecuvântarea ta, ca împreună cu alesul tău, ție să ne închinăm cântând Aleluia. Statornic în credința străbună și ostaș binecuvântat al Domnului Hristos, te-au văzut din cer îngerii și, lăudându-ți ostenelile, toți îți aduc acum cinstire și închinare. Pentru aceasta, vrednicule Atanasie, slăvim pomenirea ta din neam în neam și, mulțumindu-lui Hristos pentru jertfa ta, cântare sfântă îți cântăm. Bucură-te, cel ce în rănile trupului tău ai purtat suferințele neamului nostru. Bucură-te că prin rugăciunile tale, din moartea păcatului la viață ne ridici. Bucură-te, martir prea fericit, uns de Hristos, cu mir dumnezeiesc. Bucură-te, cel ce ai adus în dar lui Dumnezeu suferințele tale. Bucură-te că ai răsărit ca un crin în pământul străbun al Ardealului. Bucură-te, icoană vie, pentru neamul românesc. Bucură-te, stejar al credinței, sub care se adumbresc credincioșii. Bucură-te că biserica neamului ai apărat-o de uneltirile celor străini. Bucură-te, sămânță binecuvântată cu rod însutit. Bucură-te că din ospățul stăpânului în ceruri te îndulcești. Bucură-te că lăuzitorul celor ce urmează pilda ta. Bucură-te că prin rugăciunile tale primim pace cerească. Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărător al dreptei credințe. Alergând la moarte ca la un ospăț împărătesc, te-ai bucurat de dulceața raiului, fericite Atanasie, iar noi, cunoscând aceasta, cu credință cerem să ne întrarmezi cu puterile tale și mai osebit cu sfânta și dumnezeiasca ta îndrăznire, ca să putem risipi toată lenea și frica și să-i cântăm lui Dumnezeu, celui întreime slăvit, Aleluia! Suferința lui Hristos te-a întărit ca să poți îndura chinurile cele mari, sfinte martire Atanasie, căci ai trăit după voia lui Dumnezeu și după poruncile lui cele sfinte, pilda aleasă făcându-te pentru urmașii tăi, stea călăuzitoare și luminoasă pentru întregul popor ortodox. Pentru aceea, mulțumindu-ți neîncetat pentru ajutorul și binefacerile pe care le primim de la tine, îl slăvim pe milostivul Dumnezeu, cântându-ți unele ca acestea. Bucură-te, dătătorule de pace pentru cei ce sunt în necazuri și supărări. Bucură-te, grabnic ajutător tuturor celor ce se roagă la icoana ta cea sfântă. Bucură-te, întărirea celor ce își încredințează viața lui Dumnezeu. Bucură-te, vindecătorul fricii și luptătorul care înfruntă primejdiile. Bucură-te că prin tine câștigăm răsplata pentru credința noastră dremăritoare. Bucură-te că jertfa ta ne dă nădejdea mântuirii. Bucură-te, foc care topește mândriile cele deșarte și vremelnice. Bucură-te că prin tine învățăm cum se apără biserica și credința neamului. Bucură-te, cel ce petreci cu îngeri în cerul și te rogi neîncetat pentru noi păcătoșii. Bucură-te, tămăduitorul bolilor nevindecate.
Bucură-te, nădejdea mântuirii noastre! Bucură-te, sprijinul nostru în ziua judecății! Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărător al dreptei credințe! O, Sfinte Atanasie, podoaba țării Năsăudului, lauda și slava sfinților, martir pentru apărarea credinței ortodoxe, tăria și nădejdea celor jertfiți pentru Dumnezeu, neam și biserică, mărturisitor și trăitor al dumnezeieștii Evanghelii și al Sfintei Tradiții, cel încununat de Hristos cu toate bunătățile cerești, primește de la noi nevrednicii mulțumire și cântare și roagă-L pe milostivul Dumnezeu să miluiască și să mântuiască sufletele noastre, ca împreună într-un glas să-I cântăm, Aleluia! O, Sfinte Atanasie, podoaba țării Năsăudului, lauda și slava sfinților martiri pentru apărarea credinței ortodoxe, tăria și nădejdea celor jertfiți pentru Dumnezeu, neam și biserică, mărturisitor și trăitor al dumnezeieștii Evanghelii și al Sfintei Tradiții, cel încununat de Hristos cu toate bunătățile cerești, primește de la noi, nevrednici, mulțumire și cântare și roagă-L pe milostivul Dumnezeu să miluiască și să mântuiască sufletele noastre, ca împreună într-un glas să-I cântăm, Aleluia! O, Sfinte Atanasie, podoaba țării Năsăudului, lauda și slava sfinților martiri pentru apărarea credinței ortodoxe, tăria și nădejdea celor jertfiți pentru Dumnezeu, neam și biserică, mărturisitor și trăitor al dumnezeieștii Evanghelii și al Sfintei Tradiții, cel încununat de Hristos cu toate bunătățile cerești, primește de la noi nevrednicii mulțumire și cântare și roagă-L pe milostivul Dumnezeu să miluiască și să mântuiască sufletele noastre, ca împreună, într-un glas, să-I cântăm, Aleluia! Din tinerețe ai fost mărturisitor al dreptei credințe și statornic luptător împotriva nedreptăților săvârșite neamului tău. Te-ai ridicat cu bărbăție să aperi drepturile fraților tăi ortodoxi din Ardeal, biruind prin moartea ta martirică toate uneltirile viclene ale asupritorilor. Pentru aceasta, minunându-ne de virtuțile tale, te cinstim și scântăm. Bucură-te, podoaba cea prea frumoasă a mucenicilor! Bucură-te, râvnitorule, de cele cerești! Bucură-te, luptătorule, pentru dreptate și apărător al ortodoxiei! Bucură-te, păstrător al rânduierilor strămoșești! Bucură-te, ancoră tare pentru cei prigoniți pentru dreptate! Bucură-te, lumină a mărturisitorilor lui Hristos! Bucură-te că, urmând în suferință Mântuitorului Hristos, moartea nu te-a înfricoșat. Bucură-te că faptele tale le-ai săvârșit cu puterea Duhului Sfânt. Bucură-te că, asemenea lui David, prin tăria credinței ai biruit. Bucură-te, fiu al țării Năsăudului și ostaș neînfricat al bisericii. Bucură-te, purtătorul suferințelor neamului tău! Bucură-te că, biruind împărăția vremelnică, ai câștigat împărăția lui Hristos! Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe! Pe iubitorul de nevoințe, pe mărturisitorul ortodoxiei, pe Sfântul Atanasie, bărbatul prea înțelept și împlinitorul bunelor rânduiele ale Bisericii lui Hristos, să-L cinstim și să-L lăudăm după cuvință că, vrednic fiind de mărirea lui Dumnezeu, prin moartea sa pe roată, i-a biruit pe prigonitori. Pentru aceasta,
într-un glas cu bucurie să-i cântăm. Bucură-te, Sfinte Atanasie, martirul cel neînfricat și apărătorul dreptei credințe. Doamne Iisuse Hristoase, Fiul lui Dumnezeu, pentru rugăciunile preacuratei Maicii tale și ale tuturor sfinților tăi, miluiește-ne și ne mântuiește pe noi. Amin. Doamne ajută, prieteni, să ne revedem și să ne reauzim cu bine și cu sănătate și la alte filmări. Doamne ajută!